Salutare tuturor și bine ați venit pe canalul Dincolo de Iluzii. Astăzi este 15 august 2025. Cam în 10-12 ore va începe summitul din Alaska, convorbirile de pace dintre Donald Trump și Vladimir Putin. Mulți vorbesc despre un posibil succes, despre șansa de a pune capăt războiului din Ucraina. Eu nu împărtășesc acest optimism. Din punctul meu de vedere, acest summit va fi o mare dezamăgire pentru toată lumea, cu excepția lui Putin. Putin va obține tot ceea ce își dorește, sau poate chiar mai mult, iar Trump îi va demonstra că este foarte, foarte loial. Nu am crezut niciodată în Donald Trump, pentru că am înțeles de la început că este un escroc, un mincinos, un om dispus să facă orice pentru a rămâne la putere, să spună orice, doar ca să pară că este cel mai bun, cel mai deștept, cel mai frumos. Egotismul lui este atât de mare încât restul lumii, inclusiv America, devin irelevante. Consider că Trump este cel mai slab președinte pe care l-a avut America vreodată și cred că Statele Unite și restul lumii vor avea nevoie de 10 de ani ca să repare ce a stricat. Și ce va mai strica, pentru că mai are încă 3 ani și ceva de mandat. Trump are multe slăbiciuni, dar cea mai mare pare să fie Putin. Nu pot spune cu precizie de ce este atât de tolerant cu Rusia. Poate este șantajat, poate Putin l-a ajutat să ajungă președinte în 2016, poate are interese economice în Rusia. Nu pot să știu acest lucru. Cert este că Donald Trump pare a fi omul rușilor și că acțiunile sale fac totul mai ușor pentru Moscova. Ca și cum nu ar vrea să-l deranjeze pe Putin. Există multe aspecte de discutat, dar vreau să mă refer doar la unul. Conform fostului ofițer KGB Alnur Musaev, Donald Trump ar fi fost recrutat ca asset al Rusiei de către KGB în anii 80, sub numele de cod Krasnov, iar Putin ar deține dosarul său cu care l-ar putea șantaja, să zic așa. Acum trebuie să înțelegem ceva. Un agent KGB nu este același lucru cu un asset al Rusiei. Un agent este un angajat plătit să îndeplinească diferite misiuni de spionaj, asasinate, diversiuni, sabotaj și așa mai departe. Un asset, pe de altă parte, este o persoană cu influență plătită să fie prietena a Rusiei, să facă lobby, să influențeze decizii politice importante sau chiar să ia personal decizii favorabile Moscovei, așa cum face Trump acum de când este președinte și așa cum a făcut și în mandatul precedent. Vă voi da câteva exemple în acest caz, iar voi să trageți concluzia. Este sau nu Donald Trump omul rușilor? Eu voi prezenta faptele în primul rând. Refuzul lui Donald Trump de a recunoaște interferența Rusiei în alegerile din 2016, în ciuda concluziei serviciilor secrete americane din 2017, Trump a refuzat în mod repetat să admită implicarea Moscovei. Iulie 2018, summitul de la Helsinki cu Vladimir Putin, în conferința de presă comună, Trump pare să accepte negările lui Putin legate de interferența Rusiei în alegerile din 2016, contrazicând propriile servicii de informații. În 2017-2018, administrația Trump încearcă să ridice sau să reducă sancțiunile împotriva Rusiei, inclusiv cele vizate de compania Deripaska sau N Plus Group. În 2017, Trump îl concediază pe directorul FBI James Comey. Motivul? Comey a refuzat să oprească ancheta privind interferența Rusiei în alegerile din 2016. La scurt timp, Trump se întâlnește în biroul oval cu Lavrov și Kislyak. Acest Kislyak este, pe Lavrov îl cunoașteți toți, Kislyak este fostul ambasador, cred, sau nu mai știu dacă este și acum, al Rusiei.
dezvăluie informații clasificate și descrie ca ancheta FBI ca fiind o presiune ridicată. În 2017-2020, Trump atacă în mod repetat NATO și aliații europeni, amenință cu retragerea SUA din alianță, un pas perceput ca un avantaj strategic pentru Rusia. Tot în 2017-2020, Trump încearcă să readmită de mai multe ori Rusia în G7, deși fusese exclusă în 2014 după anexarea Crimeei. În iulie 2018, întâlnirea privată cu Putin după summitul de la Helsinki, fără traducători americani, doar cu cei ruși, 40 de minute, fără transparență, fără înregistrare oficială. În 2020, refuzul de a impune sancțiuni pentru otrăvirea lui Alexei Navalny, serviciile de informații americane spun clar că guvernul rus este în spatele atacului. Administrația Trump nu ia măsuri suplimentare. Trump spune că sancțiunile ar înrăutăți relațiile cu Moscova. Abia administrația Biden impune sancțiuni în februarie 2021, fiind primele sancțiuni din mandatul prezidențial. În 2020, Trump ordonă retragerea a 12.000 de soldați americani din Germania, un pas văzut ca favorabil Rusiei în Europa. Tot în 2020, după atacul cibernetic major asupra agențiilor guvernamentale americane atribuit Rusiei, Trump minimalizează incidentul, sugerează chiar că ar fi fost vorba de China. În 2025, Trump repetă propaganda Kremlinului, și anume că Ucraina a început războiul. Asta s-a întâmplat și acum 2 zile. Că Zelensky este un dictator și că ar trebui să organizeze alegeri, ignorând faptul că în Constituția Ucrainei, sub legea marțială, alegerile sunt suspendate. Spune de mai multe ori că peninsula Crimea aparține de fapt Rusiei, că populația a decis prin vot acest lucru și că oamenii se simt extraordinar că fac parte din Rusia. Mai mult afirmă că Ucraina ar trebui să renunțe la teritoriile ocupate de ruși dacă vor pace. I-a asigurat pe ruși încă înaintea negocierilor că Ucraina nu va intra niciodată în NATO și că teritoriile ocupate, inclusiv Crimea, nu vor face obiectul negocierii. Deci, practic, ce ar mai putea să mai facă obiectul negocierii? În 2025, de când a revenit la Casa Albă, Trump a refuzat să trimită arme Ucrainei, o decizie clară în favoarea Rusiei. Și asta este doar vârful icebergului. Este doar 1-2% din ce a făcut Trump pentru Moscova. În realitate, sunt sute de decizii pro-Rusia luate pe parcursul ambelor mandate. Vă invit să citiți raportul Mueller și veți vedea că sunt zeci de condamnați pentru implicarea Rusiei în alegerile din 2016 și alte zeci de urmăriți penal, inclusiv foarte mulți ruși, care sunt și pe pagina oficială a FBI-ului. Eu am o singură întrebare pentru voi, și anume, ce ar fi putut face mai mult un presupus aset al Rusiei decât a făcut deja Trump? Sau, altfel spus, ce n-a făcut el pentru Rusia, adică Trump, și ar fi putut face un astfel de agent sau aset? Pot să vă dau și, să zicem așa, scenariul summitului din Alaska, adică ce cred eu despre acest summit, cum va fi. În primul rând, Putin va spune că nu poate discuta cu Zelensky, că nu este un președinte legitim pentru că nu a avut loc alegeri. Va afirma că ucrainienii sunt de fapt ruși. Știți că el a plecat cu niște documente istorice să-i dovedească lui Trump că teritoriile sunt de fapt ale lor. Deci va afirma că ucrainienii sunt de fapt ruși și că majoritatea teritoriilor aparțin de drept Rusiei. Va cere Ucraina să nu facă parte niciodată din NATO. O armată redusă fără arme occidentale, adică Ucraina să aibă o armată foarte redusă, sub 100.000 de soldați fără arme occidentale. Linia de demarcație să fie pe granița regiunilor care sunt cucerite parțial, nu pe zona de front acum, pe linia frontului care este acum. Va dori teritorii mai multe. Și 0 trupe NATO în Ucraina, trupe pentru menținerea păcii. Iar la capitolul concesii, cred că va spune o să las Odessa și Kiev, Ucraina. Deși
o să aibă așa o poziție, deși sunt teritorii rusești. Adică ceva la mișto. Trump va spune că omul are totală dreptate, că Ucraina trebuie să facă concesii masive pentru pace, dacă nu el se va retrage din negocieri. Și în încheiere rămâne întrebarea, Trump, lider american sau cel mai valoros asset al Rusiei? Deci cam asta este întrebarea din titlu. Cred că va fi un fiasco pentru lumea occidentală, dar cred că va fi un fiasco pentru toată lumea. Pentru că Trump nu este nici pe departe un bun negociator. Și cred că Trump are ceva probleme cu Rusia, adică el pare a fi șantajat oarecum. Nu sunt sigur, nu pot să bag mâna în foc, dar cam așa arată, din păcate. Vă mulțumesc că v-ați uitat la acest video și vă doresc toate cele bune.